pacient. Eu n-am să mă fac bine niciodată. Mereu voi suferi de o boală grea, simțindu-mi conștiința vinovată că nu e totul gata în țara mea. Puteți să mă întrebați ce vrei, băiete, în treburile mari de ce te bagi. Am să răspund milos și pendelete, eu știu că-mi sunt dragi cei ce-mi sunt dragi. Mi-am investit și timp, și nervi, și viață în drumul care m-a ademenit. Și-am acceptat să dorm pe copci de gheață și să trăiesc pe muche de cuțit. Puteam să-mi fac în alte părți avere, puteam să fiu un bun european, puteam să mă înscriu la mamifere, ins metabolic de la an la an, puteam să am un os, cum au toți serbii, să-l rod meschin și fără de idei, dar epocii, eu i-am cedat toți nervii și ea nu-mi dă nici drogurile ei. Eu sunt bolnav de dumneavoastră țară, eu sunt bolnav de dumneavoastră neam, nu e înăuntru hiba, ci afară, trăiam un veac labil dacă eram. N-am dreptul la o mare suferință? Nu-mi dați cartelă nici pentru prăpăd? Ei bine, atunci în mine ia ființă un neam pe care voie am să-l văd și n-am să pot să îngădui niciodată acestui trup nelegiuit al meu să învețe nebunia blestemată de-ai fi ușor când țării îi e greu. Ca fluturele părăsind omida când vine peste toți o clipă grea, sunt un atlant murind cu Atlantida, deși putea zbura dacă voia. N-aveți la dumneavoastră în farmacie medicamente boala să-mi luați. Un singur lac îmi trebuiește mie să-i pot vedea pe ceilalți vindecați. Această boală e o boală rară, această boală e o boală grea, această boală se numește țară și leacul este ea și numai ea.